În familie începe construcția personalității copilului. În interiorul ei se însușesc regulile elementare de conduită și de prinderile. Tot aici se cumulează un număr important de obiceiuri și tradiții privind relațiile morale. Părinții ar trebui să știe că în educația copilului tu trebuie să servești drept model de comportament pentru acest copil, fiindcă lui multe poți să-i spui, uite, fă așa, dar el ce vede, aceea va repeta. Creșterea unui copil înseamnă implicare emoțională, grijă, dragoste, educație și timp din partea ambelor părinți. Un proiect care vine să susțină și să promoveze participarea bărbaților și femeilor din Comuna Budești în procesul de îngrijire a copiilor, dar și să popularizeze principiul repartizării egale ale responsabilităților familiale, inclusiv printre cei afectați de fenomenul migrației, este implementat de Asociația Obștească Budești Casa Părintească și Primăria satului Budești. Luând în calcul situația din comunitate și realitățile care sunt prezentate în cifre, implicarea mai puțină a taților în creșterea și educația copiilor, pentru că numai implicarea financiară a tatălui ca și cap al familiei care contribuie financiar la bugetul familiei nu este suficientă, după cum cunoaștem. De aceea, Administrația Publică Locală, împreună cu Asociația Budești Casa Părintească, și-a propus înaintarea unui proiect la Fundația OC, prin suportul financiar al Fundației Este Europene, și a înaintat proiectul Tată, Mama și Copiii. Asociația Băștinașilor Budești Casa Părintească își propune ca prin acest proiect să amelioreze starea emoțional-psihologică a migranților legate de absența de lungă durată din familie. Primăria satului Budești se implică în proiect pentru a susține eforturile societății civile în promovarea unui nou mod de viață familială bazat pe respect reciproc, divizarea sarcinilor casnice și educarea în comun a copiilor. În cadrul proiectului ne-am propus adaptarea cadrului regulator ca să corespundă normelor egalității de gen, buget sensibil la gen, inclusiv și activități cu implicarea părinților, taților, de fapt, în egală măsură ca și a mamelor. Concursuri culinare, concursuri culturale, educative, sportive, inclusiv și implicarea familiilor care planifică să conceapă un copil și familii care au deja copii de până la 1 an. Cum să partajeze corect responsabilitățile cu implicarea amândurora. Este foarte important să se prevadă și în bugetul comunității, în bugetul local, niște cheltuieli pentru a promova egalitatea de gen, a promova rolul părinților în educația copiilor și totodată de a sensibiliza opinia publică. Un copil care are parte de ambii părinți implicați activi în creșterea și educarea lui va crește un copil echilibrat din punct de vedere emoțional. Mamele și tații au abordări diferite în educarea copiilor și tocmai aceste diferențe le asigură un echilibru, oferindu-le experiențe variate și importante. Biserica din toate timpurile mereu a promovat egalitatea dintre bărbați și femeie. Doar că biserica promovează o egalitate sănătoasă, în sensul că bărbatul sau soțul completează soția și invers, soția completează soțul. Ritmul vieții ne impune noi abordări a rolurilor în familie. De aceea, egalitatea de gen nu presupune că capul familiei trebuie să fie numai decât bărbatul sau, de ce nu, poate să fie femeia. Rolurile se schimbă, dar responsabilitățile rămân. În prezent, tații sunt tot mai mult încurajați să se implice în educația copiilor. Totuși, până când numărul acestora va fi unul majoritar, va mai trece ceva timp, întrucât cei mai mulți bărbați își lasă copiii în grija soțiilor și pleacă peste hotarele țării, prea puțini dintre ei mai reușesc să participe la educația lor. Nici măcar tații care au rămas alături de familie nu găsesc suficient timp ca să-l dedice copiilor.
În cadrul proiectului Tata, Mama și Copii, la fel ne-am propus ca să organizăm activități pe mahalale, pe regiuni ale satului, ca să cuprindem mai mulți beneficiari, inclusiv să organizăm sărbătoarea tatălui, tată model, familie model, pentru a multiplica bunele practici și experiențele de succes din cadrul familiei lor. Acest proiect este de o valoare importantă pentru localitatea Budești și eu cred că are și șanse de a fi preluat și de alte localități, fiindcă grija față de familie, față de copii și determinarea rolurilor în familie este foarte important, fiindcă o familie fericită, o familie completă este cu responsabilități egale între femeie și bărbat. Mama reprezintă simbolul afecțiunii, blândeții, feminității, iar tatăl este simbolul autorității, al siguranței și al puterii. Familia este mediul esențial care influențează dezvoltarea și destinul copilului prin securizare materială, dragoste și educație.